În momentul când am văzut contul ăla lui favoritului Albatros, așa zisul Andrei Stoian, am avut o presimțire că nu este Andrei Stoian pe care îl știu eu. Și în cele din urmă l-am căutat pe acest domn pe Facebook. Uitați, acesta este profilul lui, se vede că e un profil real 100%, ca să aflu că nu este el. Du-l la poliție pe escroc. Deci nu ești tu. Logic că nu sunt eu. Și am povestit ce am pățit. Că de 2 ani mi se fac conturi false cu numele meu. Mă amenință diverse persoane, în special fete singure. Și am primit un clip de la un individ cu un grup secret unde se discută despre distrugerea imaginii mele, șeful lor fiind Andrei Stoian. Apare numele tău și poza ta pe Discord. În discuțiile alea că ei sunt plătiți de cineva să însceneze toate astea. Ei spun că de tine. Du-te la poliție. Așadar, ce să vedeți, Andrei Stoian nu are nicio treabă cu chestia asta. Îi se folosește numele și pozele pe nedrept. Și l-am căutat pentru că mă gândeam că, logic, pentru amenințările primite o să răspundă individul ăsta. Și nu mi se pare corect. De aia am spus de pe acum că dacă mă duc la poliție cu mesajele alea, e posibil să-l caute pe el. Deci, prietene, oricare ai fi tu, ăsta care ai făcut cont fals și te îndai Andrei Stoian, vezi că e cam groasă treaba, mai și amenințat cu moartea și ești și suspect de fals informatic. Dovada aici, i-ai furat numele și pozele omului ăsta, care n-are nicio treabă cu toate astea, exact așa cum ai făcut și cu mine. Trebuie să precizez că Andrei Stoian, care mi-a fost mie coleg de apartament, nu este individul ăsta și nu arată așa, e total diferit, n-au nicio legătură. Ceea ce mă face să cred este că adevăratul lider al acelei grupări informaționale a căutat pur și simplu un Andrei Stoian din București pe internet și l-a găsit pe ăsta și a furat pozele lui. Cine știe cine este el cu adevărat și dacă are legătură cu fostul meu coleg de apartament. Eu de la început am știut că nu este el. Pentru că omul ăla poate că era un tip de căcat, dar nu cred că e capabil să facă așa ceva.